De la începutul anului și până la data de 30 iunie, 1400 de șomeri au fost angajați cu sprijinul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Mehedinți. 552 din numărul celor angajați sunt femei. Ca urmare a implementării Programului Național de Ocupare a Forței de Muncă prin intermediul Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Mehedinți, au fost angajați un număr foarte mare de șomeri în primul semestru al anului 2020. Din totalul de 1401 șomeri angajați în intervalul ianuarie-iunie 2020, un număr total de 1149 de persoane fac parte din categoria șomerilor greu sau foarte greu integrabili pe piața muncii, încadrarea într-un grad de ocupabilitate făcându-se prin activități specifice de profilare pe care noi le efectuăm pentru toți șomerii care se înregistrează în evidențele noastre, fie ca șomeri indemnizați sau șomeri neindemnizați. De asemenea, în intervalul 1 ianuarie 30 iunie 2020, numărul persoanelor care au beneficiat de pachete personalizate de măsuri active, aceste pachete fiind prevăzute de legea 76/2002 privind sistemul asigurărilor pentru șomaj și stimularea ocupării forței de muncă, fie pentru a fi înregistrate în evidențele noastre sau pentru a beneficia de diverse măsuri active de stimulare și de combatere a șomajului, în perioada ianuarie-iunie de 2020, numărul acestor persoane a fost de 5240 de șomeri indemnizați și neindemnizați. Din totalul de 1401 de angajări, 407 persoane au vârstă de peste 45 de ani. Totodată, în ceea ce privește domiciliul de rezidență, 815 persoane provin din mediul urban și 586 din cel rural.